Doamne, unde o să ajungem astăzi? Doamne, deci ce moftic cu casa aia de pe plajă. Doamne, ce moftic, îmi vine să-i înjur pe rușii aia, moftic de mor, nu mai pot. Doamne, ce sper era. De ce? Ultima zi de Sidemen. Aici o să mă întorc sigur. La anul venim aici. Prea frumos. Avem atât de mult bagaj acum. Atât de mult. O să mai luăm un geamantan, să știi. Ne mutăm! Ca ce măști am găsit. Da, ne mutăm. După întâlnirea cu șarpele de azi noapte. Oh my god, uitați cât șarpele. Și e de la pătat, de la venosea, uite-l. Oh my god! Wow! Wow! E cât șarpele. Vai de mine, nu se termină. Vai, de ce vreau să mă apropii să-l filmez? Gata, again. Nu se termină. Vai de viața mea. Nu se vede, nu se vede nimic. Cum să fac să se vadă de numai? Uite-l, oh, Doamne! Doamne, ce mare. Bă, nu înțelegeți că nu-i de... Și e de Noi la Laura. O întâlnire minunată, de altfel neașteptată. Și după ce ne-au dat țapă, cei cu conacul, am găsit repede casa aia frumoasă pe care nu o doream neapărat, dar ne bucurăm de ce avem. E foarte frumos oricum, o să fie frumos, o să ne întâlnim și cu ceilalți români, o să sărbătorim 2 zile de naștere în perioada asta. Vă mai povestesc. Deci clătita asta cu banane, în peisajul ăsta, o să-mi lipsească. Ia zi mă, baby, mai venim? Da, să-mi fie dor de vulcanul meu, Vulcanul. care mă trezeam în fiecare dimineață, scuzam. Vulcanul care doarme frumos, așa cum ne place nouă, un vulcan. Să-mi dor de gecko, să-mi fie dor de șopărlicele alelalte, să-mi fie dor de șerpișori. Oh, Doamne, o să fie dor de șarpe? De țari. De furnicuțele din pătuți, din când în când. Da, e frumos. Adică compensează. Compensează. Toate ca toate, piscina asta. Unde mergem e mare. E mare, nu? Păi dacă e mare piscina, asta e cel mai important. Îți place asta? Plecăm, da, care ea? Da, e frumoasă. Plecăm, e greu să plecăm de aici. Chiar dacă am fost șarpele la periculos, chiar dacă am avut furnici în pat, o să-mi fie dor tare de locul ăsta. Uf. Entuziasmați, copii? Eu sunt stresat de obicei în ziua când plec, dar aștept să ajung la casa mea care e grătar. Cantu! Hello again! Uite, și Ionuț simte nevoia să mai filmeze ceva foarte frumos locul ăsta. Aici ai devenit cu familionul. Am eu să-mi fie dor de pătuțul ăsta din orezărie. Pătuțul meu din orezărie. Ready? Gata mult? O să-mi fie dor de asta. Just take care with that. Let me, because here it's left of camera. Yeah. Only sensible stuff. Yes, it's very fast. Deci am ajuns la noua locație și acum voi păși înăuntru. Aoleu, am emoții! Yay!
Da, băieți, ați făcut treabă super bună. Deci chiar nu e loc de regrete. Hei, tu! Yo! Mamă! Ok, ok, ok. Și aici am așa un gen dressing. Aha. Wow, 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 wow. Super. Nu știu dacă știați asta despre mine, dar eu sunt fan veioze, frate. Și îmi place foarte mult veieza asta, cum e făcută. Îmi place, îmi place, îmi place. Oh, Doamne. Nu e rău deloc să te trezești cu imaginea aceasta. Televizor, de când n-am mai văzut televizor. Been a long time since we saw a TV, Cantu. Întrebi. De ce mă întrebi? De ce mă întrebi? De ce mă întrebi? Dacă vă vine să credeți, am venit la un restaurant aici în Seminyak și ne-au spus că nu putem să stăm toți patru la un loc. Deci, practic, trebuie să stăm noi doi aici și ei doi acolo. Bine, că noi ne-au lăsat cu cantul. Da, ne-au lăsat trei. Foarte interesant. Foarte interesant. Distanțare socială, le-am zis că locuim împreună, dar oamenii nu. Distanțare socială. You know why? Because Măi, ce faci, mă, aici? Voi faceți grătarul, cum am înțeles. Eu fac cartofi. Mi se pare un deal foarte bun. Cui place mai picant? Hei, dar bună seara! Pregătim cina, nu? Păi, ar cam fi timpul, nu? Dacă am fi timpul. Voi faceți grătarul. Și tu ce faci aici? Eu asezonez carnea. Să o puneți voi pe grătar să fiți șmecheri. Ce pui pe ea? Ce asta? Crushed red pepper. Italian herbs. Piper, eu văd că e mult piper aici. Puțină sare, puțină paprika. Și asta arată ok. Chili? O mai multe. Dar are și chili, da. Dar mai multe. Sounds good. Ia. Stai că-ți iau vlogul. Uite aici. Bucata faină de ton. 68.000. E ieftin. Nu dau seama acum. E ieftin? 68.000. Cât înseamnă? 3 euro. 3 euro jumate. E super ieftin, că e gros. E bine. Cine face salată? Cred că Ionuț. El e șeful la salate. Șeful la salate. Așa, bam, bam, bim, bam. Ia să vedem. Începem cu... Unde am pus sarea, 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 sare. Sare, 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 sare. Ok. Asta ai zis că are și chili, da? Ai grijă cu ăla. Că poate fugim pe aici în flăcări. Nu mă, nu, că eu am folosit, ăsta e al nostru. Eu am folosit chiar și la ficățe, dacă îți vine să crezi. Dacă Și știi merge? exact cât să pui, nu...
E genial. Basil. Și asta am folosit. Asta, cum îi zice la noi la asta? Basil. Busuioc, nu? Busuioc, nu? Și ierburile astea. Asta e busuioc. Oregano, basil, partic, garlic spice, asta. Atât. Bella Italia. Te rog frumos, arată-le la oameni uleiul, te rog frumos. Vreau să le arăți uleiul. Doamnelor și domnilor, acesta este un ulei foarte bun. Temperatura de prăjire Eu n-am văzut ulei la pungă până azi. Serios. este foarte ok. Păi, având în vedere ce am făcut eu aici, trebuie să aprindem E cam grătarul. gata, nu? Grătarul. Nu simt miros de grătar. Nu simt. Mergem către el imediat. Deci am să încerc ceva acum. Hey, fishy, fishy. Yay! Și afară plouă, plouă și trecut de ora 1. Ne uităm la Friends cu niște Friends pe perete. A?